Bună fetelor și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, după cum ați văzut și în titlul clipului, voi filma un clip în care o să vă arăt produsele mele preferate, atât high-end cât și drugstore, adică scumpe și ieftine, din fiecare categorie. Disclaimer, nu vor fi dupuri neapărat, pur și simplu vor fi produsele mele preferate cumva, atât din gama scumpă cât și din gama ieftină. Acestea fiind zise, pentru că cred că va fi un clip lunguț relativ, haideți să începem. Primul produs pe care vreau să vi-l arăt este un produs, de fapt este baza pentru machiaj, pentru că de obicei cred că cu toatele cu aceasta începem și vom avea baza de la Bobbi Brown în partea scumpă. Este o bază foarte bună, foarte hidratantă, face ca machiajul să reziste toată ziua fără nicio problemă, se potrivește tuturor tipurilor de ten. Iar drugstore avem primerul acesta Grippy de la Maybelline, care este un primer foarte, foarte bun. Este deja a doua sticluță la mine în trusa de make-up. Este un primer care hidratează, este și puțin grippy, după cum îi zice și numele, este un pic sticky și ține fondul de ten în loc pe parcursul întregii zile. Deci cam astea sunt produsele scump și ieftin. Vom trece la încă o bază, pentru că mie îmi place să folosesc câteodată și baze iluminatoare. Iar în partea scumpă am baza iluminatoare de la Burberry. Așa arată. Ia stați un pic să îi scot și capacul ca să se vadă exact. Iar în partea ieftină avem Lumiglotion-ul de la L'Oreal. Amândouă sunt niște baze superbe pentru un machiaj daily. Mi se pare că fac tenul să arate atât de frumos și de luminos. Deci, din nou, partea scumpă, partea ieftină. Trecem la fondul de ten, unde vă voi arăta preferatele mele all the time. În partea cu produse high-end va fi acest fond de ten de la Pat McGrath. Este fondul meu de ten preferat. Este un fond de ten lichid care rezistă întreaga zi pe ten. Nu are efectiv nicio problemă să se strângă. Mă scuzați, am uitat să-mi dau telefonul pe silențios. Nu se strânge acest fond de ten, rezistă impecabil la orice temperatură, oricât ai transpira, nu se transferă, nu se mișcă de pe față. Și la fel pentru mine este și fondul acesta de ten de la Pudayer. Este un fond de ten care este la fel lichid, este non-comedogenic, are acid hialuronic în compoziție și ulei de jojoba. La fel ca și acesta, rezistă întreaga zi pe ten. Este produsul meu drugstore preferat când vine vorba de fond de ten. Are o acoperire foarte mare, este un produs minunat. Efectiv, îl ador, merge folosit daily. Pur și simplu, dacă nu îți poți permite fondul acesta de ten, aceasta este o alternativă foarte, foarte, foarte bună. Acum trecem la concealere, iar pentru mine cele mai bune concealere high-end, ca să zic așa, este bineînțeles concealerul de la Tarte. Cred că pe ăsta îl știe toată lumea, funcționează foarte, foarte bine, dă o luminozitate cumva feței, are acoperire foarte bună, se comportă exemplar acest concealer. Iar la partea de drugstore am produsul acesta de la Maybelline. Eu l-am mov pentru că îl folosesc ca și corector de culoare, dar la fel, nu se strânge, nu arată cakey, arată foarte, foarte bine pe tenul meu.
și cred că în general cam pe toate tipurile de ten. Mie îmi place să-l amestec cu fondurile de ten care îmi oxidează sau sunt puțin portocalii pe tenul meu. Pentru luminozitatea de sub ochi am două produse foarte, foarte bune. Cel high-end este acesta de la NARS. Aceasta este nuanța pe care eu o am. Este un produs foarte bun, l-am luat când am fost la Milano pentru că la noi în România nu se găsește acest brand. Este un concealer foarte bun pentru a da luminozitate zonei de sub ochi. Eu sunt foarte, foarte mulțumită de el. Mi se pare că își merită fiecare ban. Pe de altă parte, mai folosesc și acest produs de la Catrice, care este în nuanța aceasta. Acesta are o altă culoare, este puțin mai roze, dar la fel, un produs foarte, foarte bun, care se întinde foarte bine, se blenduiește foarte bine, rezistă extraordinar zonei de sub ochi, dă o luminozitate senzațională. Deci cam acestea sunt produsele high-end și drugstore când vine vorba de luminozitate sub ochi pentru tenul meu. Tenul meu este unul mixt, în zona T este uleios, iar în restul feței este un ten normal. Haideți să trecem la contour stick. Pentru zona high-end îl am pe acesta de la Dior. Haideți să vă arăt și nuanța. Nuanța este 01. Așa arată. Îmi place foarte mult acest contur, se blenduiește minunat cu orice pensulă, burețel, nu contează, are culoarea perfectă pentru tenurile deschise. Bineînțeles că poți să-l iei și în altă nuanță dacă tenul tău este unul ceva mai închis, dar mi se pare un contour stick foarte, foarte bun din zona high-end, iar din zona drugstore avem acest produs lifter de la Maybelline. Haideți să vă arăt nuanța și la acesta. Este puțin mai caldă decât cea de la Dior nuanța, dar arată pe față impecabil, se blenduiește foarte ușor. Eu sunt foarte, foarte mulțumită de acesta. Deci cam astea ar fi contururile stick, high-end și drugstore. Tot din gama contururilor sau bronzere sau cum vreți să le spuneți, am din partea high-end Charlotte Tilbury. Vă arăt imediat cum arată. Este un bronzer contur foarte, foarte frumos. Îi spun bronzer contur pentru că nu are nicio nuanță foarte rece, dar nicio nuanță foarte caldă. So, eu îl folosesc și ca bronzer și ca contur. Iar din zona accesibilă îl am pe acesta de la Alix Avien. Aceasta este nuanța. Acesta are o nuanță ceva mai deschisă ca cel de la Charlotte. Așa arată. Este foarte bun, foarte pigmentat, un pic cam prăfos față de acesta, dar îți faci treaba cu el foarte, foarte bine. Mi se pare că nici nu se termină prea curând, îl am de foarte mult timp și nu dorește să se termine prea curând și îl folosesc foarte, foarte des. Ca și blush-uri din zona high-end, eu îl am pe acesta de la Rare Beauty, care îmi place foarte mult. Nuanța, dacă nu mă înșel, este Grace, da. Este un blush foarte pigmentat, extrem de pigmentat, care se termină foarte greu, își merită fiecare ban, rezistă pe parcursul întregii zile, nu am ce să-i reproșez acestui blush. Iar din zona drugstore îl am pe acesta de la Pudayer, așa arată. Nuanța este 09. Sper că se vede. Nu bate exact cu ambalajul, pentru că ambalajul este puțin cam portocaliu. Așa este nuanța de fapt. Este un
Baby Rose, foarte, foarte frumos, este foarte pigmentat, îl și port astăzi, asta să-mi dau ochelari jos, poate se va vedea mai bine. Am pus destul de puțin, dar mi se pare că pigmentația lui este una foarte bună. Eu produsele de la Pudayer le cumpăr din DM, le ador, mi se pare că au niște produse foarte bune pentru prețul lor. Am primit de la ei și un colet de PR, a fost primul meu colet de PR și credeți-mă că am fost foarte fericită că primul meu colet de PR a fost din partea unui brand pe care îl iubesc. Următoarele produse pentru ten vor fi pudrele și vom vorbi de pudrele pulbere. Pudra mea pulbere preferată ever este pudra de la Huda Beauty. Cred că niciuna dintre noi nu a fost dezamăgită vreodată de această pudră. Nuanța pe care eu o am în mână acum este Pound Cake, dar mai am și nuanța Peach Pie, Cherry Blossom și Ube Birthday, dacă nu mă înșel. Iar ca și pudră drugstore, pentru mine a fost foarte bună pudra aceasta de la Catrice. Este o pudră translucidă, vedeți că ea este albă, dar nu lasă flashback-uri, îmi ține sub control sebumul, mi se pare o pudră foarte bună, foarte accesibilă, la fel o găsiți în DM. Cred că aceste două pudre pentru mine sunt extraordinare și pentru tipul meu de ten. Iar următorul produs va fi o pudră compactă de data aceasta. Pudra mea preferată ever and ever va fi mereu pudra de la Charlotte Tilbury. Este o pudră compactă minunată. Mi se pare că face minuni în zona de sub ochi. Eu am nuanța 1 Fair, este cea mai deschisă dintre nuanțe. Pudra aceasta, efectiv, cum am spus, face minuni. Nici nu știu cum să mă refer la ea. Mi se pare că astupă foarte bine porii în zona aceasta de sub ochi și a obrajilor, dă luminozitate, face exact ceea ce trebuie. Iar la fel pentru mine din zona de drugstore a fost foarte bună pudra aceasta de la Catrice. O pudră foarte bună, compactă, la fel blurează, acoperă tot ce ai nevoie, nu lasă flashback-uri. Iar pentru mine este foarte, foarte important ca o pudră să nu-mi lase flashback-uri pe față, să nu ies albă în poze, să nu arăt ciudat din cauza ei. V-am arătat anterior blush-urile lichide, dar nu v-am arătat blush-urile compacte, cele pudră. Și blush-ul meu pudră preferat este tot unul de la Rare Beauty. I-am dezlipit în nuanța de pe spate, așa că nu știu să vă spun exact ce nuanță este pentru că nu mi mai amintesc. Așa arată. Iar de data aceasta uitați-vă că avem și un dupe cumva în zona de drugstore, este aceasta de la Catrice. Aceasta este nuanța și mi se pare că cumva este efectiv un dupe după cea de la Rare Beauty. Stați să vi le pun pe amândouă una lângă alta ca să înțelegeți de ce spun asta. Sunt destul de asemănătoare, textura e destul de asemănătoare, pe ten arată destul de asemănătoare, probabil ăsta este motivul pentru care în zona de high-end este acesta preferatul meu, iar în zona de drugstore este acesta. Mai avem iluminatoarele. Cred că pentru multe dintre noi, când e vorba de iluminatoare, această paletă este preferată. Pentru că pur și simplu îți oferă tot ceea ce ai nevoie. Culorile arată senzațional, nu cred că trebuie să vorbesc foarte multe despre această paletă pentru că este o paletă foarte, foarte, foarte bună, care mie îmi place extrem de mult. Dacă plec undeva în călătorie, o iau cu mine pentru că știu că uneori n-am nevoie nici de fard, mi le pun pe astea pe ochi și arăt extraordinar. Iar din zona de drugstore
îmi place foarte mult acest highlighter de la Catrice. Este un highlighter foarte frumos care rezistă foarte bine pe ten. Stați un pic că nu pot să-l deschid să vi-l arăt. Am reușit. Așa arată. Îl folosesc de zi cu zi. Mi se pare un produs foarte bun. Deci, din nou, aceasta este zona de high-end și aceasta este zona de drugstore. Când vine vorba de sprâncene, în schimb, foloseam foarte mult această ceară de sprâncene de la Anastasia Beverly Hills, pe care toată lumea o știe. Era ceara mea de sprâncene preferată, încă este, nu o să zic că nu. Brow Freeze-ul este un produs din zona de high-end, dar de curând am descoperit o ceară de sprâncene din zona drugstore care mi-a plăcut extrem de mult. Nu prea am fost încântată de ceara de sprâncene pe care am mai încercat-o din drugstore, așa că rămăsesem focusată strict pe aceasta de la Anastasia. Dar am descoperit una pe care am zis, hai de ce nu să o încerc, prețul este accesibil, știți voi. Și am ales ceara aceasta de la Cochețica, este un brand românesc, Fix My Brow. Site-ul de pe care am luat-o este numit tot la fel, Cochețica. Este un brand românesc care m-a surprins. Produsul este foarte bun. Față de aceasta de la Anastasia este dublu cantitativ. Este extrem de bun, sprâncenele mi rezistă toată ziua cu el. Nu mi-a făcut niciodată nicio problemă, nicio peliculă. Am niște sprâncene foarte, foarte dificile, dar această ceară nu m-a dezamăgit niciodată. Pur și simplu, high-end, drugstore, puteți să o alegeți pe care vreți. În ultimul timp, eu o folosesc mai mult pe aceasta drugstore. Am terminat-o deja de 2 ori și am recumpărat-o în continuu, în timp ce pe asta o aveam în dulap, dar nu m-am mai atins de ea. So, cred că asta înseamnă ceva. Următorul produs va fi o bază de ochi. Baza mea preferată de ochi, mai exact. Din zona de high-end este aceasta de la MAC în nuanța soft ocră. O bază de ten foarte bună, foarte opacă. Are acoperire destul de mare. Îmi place foarte mult baza asta de ochi, orice aș pune peste ea știu că va arăta bine. Iar din zona de drugstore am baza aceasta de la NYX Cosmetic, care, NYX Professional Makeup, mă scuzați, care este la fel foarte bună, cred că este a 3-a sau a 4-a oară când recumpăr această bază. Nu este la fel de opacă ca cea de la MAC, este puțin mai transparentă, ca să zic așa, dar credeți-mă că arată extraordinar de bine. La fel, orice fard pun pe ea, arată bine. Am cumpărat-o de atâtea ori, nu m-a dezamăgit niciodată. Ăsta e motivul pentru care o și recumpăr la infinit. Eu mai am de la NYX o bază pentru glitere de ochi și aceea foarte bună, deci din zona high-end și drugstore, aceste 2 produse sunt preferatele mele. Următoarele produse sunt eyelinerele, iar eyelinerul meu preferat este de la MAC, cel din zona high-end, ăsta este numele produsului. Iar din zona drugstore sau accesibilă, acest tuș de la Inglot. Aceasta este nuanța. Amândouă, de fapt, sunt niște produse foarte bune, nu m-au dezamăgit niciodată. Pe amândouă le-am recumpărat de foarte multe ori, îmi plac foarte mult și probabil le voi recumpăra pe amândouă în continuare. Mai avem spray-uri de fixare și am 2 variante, una high-end și una drugstore, cum a fost tot clipul. Din zona scumpă îl am pe cel de la Fenty Beauty, care îmi place foarte mult, fixează foarte bine machiajul și știu că îmi va rezista toată ziua machiajul după ce îl aplic.
Iar din zona accesibilă îl am pe acesta de la Alix Avien, care este un produs extraordinar de bun, la fel îmi fixează machiajul toată ziua, este un pic mai dur pe față, într-adevăr, are misul acela cumva ca de fixativ, dar este un produs foarte, foarte bun. Am făcut testul cu niște farduri pe care mi le-am pus pe mână și apoi am spreiat, l-am lăsat să se usuce și nu am mai putut să înlătur fardurile alea. Abia am reușit să le dau la o parte cu demachiant. Deci, produsele astea două sunt geniale. Care credeți voi că merită investiția? Luați-l pe oricare. Amândouă sunt foarte, foarte bune. Chiar foarte bune. Mai am două produse de sprâncene, niște carioci mai exact. Preferatul meu high-end este acesta de la Anastasia. Îl am în două nuanțe, medium și dark. Mi se par fabuloase, penița extrem de precisă, nu curge, nu-mi strică machiajul niciodată. Iar din zona accesibilă îl am pe acesta de la NYX Cosmetic, care este și el foarte bun, l-am recumpărat de vreo 2-3 ori. Nuanța pe care o am eu este Ash Brown, este, de fapt la ambele este așa, este maroul ăla mai rece, pe care îl căutăm cu toatele, care avem tenul deschis și sprâncenele închise la culoare. Iar din zona ochilor mai am doar rimelurile. Unul din rimelurile mele preferate este acesta de la Tom Ford, din zona high-end. Îl mai am și pe cel de la Fenty Beauty, care este preferatul meu ever, doar că acela îmi face probleme la demachiere. Mi se pare că se demachează extraordinar de greu. Deși îmi face genele frumoase, când știu că l-am pe ochi și trebuie să mă demachez, pentru mine e groaznic. În schimb, acesta de la Tom Ford pentru mine funcționează foarte bine, mi-alungește genele, mi le separă, se demachează extraordinar de ușor. Iar din zona de drugstore îl am pe acesta de la Sky High, eu am varianta cu sclipici, am avut și celelalte variante negru și burgundii, dar le-am terminat și nu le-am mai recumpărat pentru că văzusem că oricum obsesiv le folosesc pe cel de la Fenty și pe cel de la Tom Ford, așa că am rămas să recumpăr decât nuanța aceasta cu sclipici, care îmi place foarte mult și o folosesc pentru clipuri, pentru diverse machiaje, pentru evenimente. Trecem la buze și am lip linerele mele preferate ever. Sunt două lip linere superbe și nuanțele pe care le-am ales să vi le arăt astăzi sunt superbe. Primul este de la MAC în nuanța Stone. Este o nuanță de maro rece foarte, foarte, foarte frumoasă, o ador. Creionul ăsta rezistă pe buze o zi întreagă când sunt la job și nu-mi face absolut nicio problemă. Iar din cealaltă categorie am lifter linerul de la Maybelline în nuanța, stați un pic, că nu mai știu cum se numește nuanța. Nuanța este 06 Line Leader. Este tot la fel un roze rece foarte, foarte frumos. Și acesta la fel nu se duce după buze, îl ador, m-aș da cu el la infinit și nu m-aș gândi nicio secundă că mi se va strica fix când am cea mai mare nevoie. Mă bazez pe creioanele astea două oricând și știu că machiajul meu va arăta impecabil cu ele. Ca și rujuri preferate, bineînțeles că este tot unul de la MAC din zona de high-end, în nuanța Kind of Sexy. Eu m-am îndrăgostit de culoarea aceasta, o folosesc obsesiv, efectiv este
este perfectă. Nuanța acestui ruj pot să spun că este perfectă, dar la fel pot să spun și despre rujul acesta de la Maybelline, care și el are o nuanță la fel de frumoasă. Nuanța este 207 Pink Fling. Ia uitați-vă ce nuanță de roze superbă are rujul ăsta. Efectiv, nu am găsit o nuanță la fel de frumoasă la niciun alt ruj. Hidratează, rămâne acolo, arată foarte, foarte, foarte bine pe toate tipurile de buze. Mai am lip gloss-urile. Lip gloss-uri și lip oil-uri, cumva, că am luat unul așa, unul așa. Din gama high-end, lip oil-ul meu preferat va fi întotdeauna acesta de la Dior, exact în nuanța aceasta. Îl mai am și pe cel roz, dar pe acela nu l-am folosit foarte mult. Pe acesta l-am terminat deja de 2 ori, este nuanța 006 Berry. Arată foarte bine pe buze, se simte foarte bine aplicatorul, se simte foarte bine, pur și simplu produsul ăsta se simte luxury. Pe de altă parte, din zona de drugstore am lip gloss-ul ăsta, tot de la Maybelline, care are o nuanță superbă, are și el acid hialuronic și alte lucruri foarte bune pentru buze, se simte foarte bine, nu e sticky, este un produs extraordinar de bun, mie îmi plac la nebunie acestea. Pe ăsta l-am în 4 nuanțe, pe ăsta l-am doar în 2, dar sincer nu o să o mai cumpăr decât nuanța aceasta. În schimb, la ăsta toate 4 nuanțele pe care le am le ador, celelalte 3 actually sunt aproape goale. Ăsta l-am cumpărat mai recent și de aceea este mai plin. Și am ajuns la ultimul produs pe care vreau să vi-l arăt. De fapt, cred că ultimele, pentru că sunt 2, este vorba de paletele de farduri. Pentru mine, paletele mele de farduri preferate sunt cele de la Natasha Denona și de la Anastasia Beverly Hills. Astăzi am ales să vă arăt pe cea de la Natasha Denona din zona de high-end. Pe cele de la Anastasia le am pe toate. Așa arată paleta, mi se pare superbă. Pur și simplu este o paletă căreia nu ai ce să-i reproșezi, are pigmentație, nu prea are fallout, se blenduiește senzațional de bine. Paleta asta este perfectă, este una din favoritele mele, la fel cum sunt și cele de la Anastasia, am toate mini-urile de la Anastasia, din cele full size am Fall Romance și Soft Glam, mai am încă una Prism sau Prismatic, nu mai știu exact cum se numește, aceea a fost și prima mea paletă de make-up pe care am avut-o din zona de high-end, asta undeva, cred că prin clasa 9-a. Mi-am dorit extrem de mult paleta aia, motiv pentru care nu cred că o să o arunc vreodată, vă spun sincer, paleta aia o să rămână la mine ever. Iar din zona de drugstore a paletelor, sau nu neapărat drugstore, cât la un preț accesibil, este o paletă de la un brand românesc cu farduri sidefate. Pur și simplu paleta asta pe mine m-a impresionat, mi s-a părut o paletă superbă, doar uitați-vă. Uitați-vă ce culori are, pur și simplu mi se par minunate. Uitați-vă cât de bine arată, se blenduiesc foarte bine, se așează foarte bine pe ochi. Deci, astea 2 sunt paletele mele preferate din zona high-end și din zona cu prețuri accesibile. Acestea fiind zise, cred că am terminat să vă arăt toate produsele mele preferate din ambele categorii și aș vrea să-mi scrieți în comentarii ce alte clipuri ați vrea să mai vedeți de la mine. Aș vrea să nu uitați să-mi dați like și subscribe și să-mi spuneți voi ce palete sau ce produse ați alege din zona de high-end sau din zona de drugstore, în ce produse ați investi și în ce produse ați
economisi, ca să zic așa. Chiar sunt curioasă în care categorie dintre acestea ați investit mai mulți bani și în care ați investit mai puțin bani. Eu, sinceră să fiu, sunt foarte pasionată de zona aceasta de make-up. Ăsta este și motivul pentru care m-am apucat de YouTube și de TikTok. O să vă las pe aici pe undeva și linkul meu de la TikTok sau îl găsiți în descriere dacă nu puteți să-i dați copii de pe aici. Chiar sunt curioasă voi în ce ați investit cel mai mult, pentru că eu am investit în toate, dar le și folosesc, le iubesc și sper că la fel de mult iubiți și voi make-up-ul. V-am pupat și o să ne vedem într-un clip viitor. Puteți lăsa și sugestii cu ce v-ați dori să vedeți cel mai mult pe canalul meu de YouTube și pe canalul meu de TikTok, de ce nu?